Arată pe stațiune. E pus cătușele, domnul? Ia să vedem noi. Ia să bag eu pe radio-ul meu. Ia stai așa. Ia să vedem ce zic băieții. Hai, bă, vorbești pe radio sau? Nu. Fac. Stai, bă, că-ți fac acum autorizație. Captă. V-ați cam pierdut în meserii. Ia stai mă așa un pic. Da, unii curățători, vărători, ce sunteți voi? Bă, nu știți să mai mințiți, bă, să moară copiii mei. Băi, ia lasă-l un pic. Băi, ăsta de mijloc, ia zi tu frumos, ce sunteți voi? Ce sunteți? Vânători? Dar nu mai bine ne uităm noi atent pe bandană. Că nu știu. Că aș vedea ceva scris mic acolo. Ia stai mă, ia dă-te așa. Ăsta că sunt vânător, nu ia. Ia dorme un pic. Ia următorul. Dacă nu vrei să pățești ca ăsta, mai bine recunoaște frumos ce sunteți voi. Mai repede. Zi frumos ce sunteți dacă nu vrei să ajungi ca băiatul de jos. Bă, nu că vânători, că-ți bag și ție glonț în cap. Ăla a zis curățătorul de străzi, tu vânători. Vezi că nu merge. Băi, ți-am zis zi ce sunteți ca să nu te curăți. Ia dorm și tu. Tu mai ai o șansă să rămâi în viață dacă zici frumos ce sunteți, dacă recunoști ce ești. Mai ai o șansă să rămâi în viață. Ce ești? Vânător, ia marș tu în mașina aia mai repede. Intră în mașina aia. Că tu nu scapi așa ușor, că moartea e prea ușoară pentru tine. Urcă mașina aia mai repede. Hai bă, urci mașina asta odată.
Nu, cuiva. Nu, mă, n-am ce să-i fac de în pula. Nu avem, mă, ce să le facem. Dacă nu Mă știți, gândeam să-l ducem undeva, dar nu avem ce. dacă nu știți, Mă piși pe voi de vânători. Pula că îmi pierdut jumătate de oră din viață și nici nu știi să-i futești în gură să te fut. Ce voi să scriu? Păi da, mă, pula mea să-i spun la engleză. Că băga mea și pula doamna de engleză lui aia și... N-aveam, mă, n-aveam ce să facem la aia, băgam și pula, că am zis să-i luăm, să nu știu ce, dar n-aveam ce să le facem. Hai, bă, urci Ce odată. vă zic că mă duc afară? știți, mă, dacă nu știți. Mă bat acolo, pe Puteam să... Da, și că de 2 ore ai luat oameni de la mine. De 2 ore ai luat oameni de la mine, de 2 ori te-ai luat de la mișto și n-ai aflat nicio informație tu. Cine, mă? Bill. Da, în pula mea, că tu erai să nu zică nimic, dragă, de-aia afară din mafie. Da. Nu-i dau afară de mafie. Eu nici măcar nu le-am zis nimic, bă, băieții mei, frumos, n-au vorbit, n-au cerut nimica. Mă, ieși în pula. Italiano Percio, voi să... Lui Albert. A zis că e de 4 mașini și iată decât 3. Am văzut. Că la fel îmi zicea și mie și nu, Matei Țigarul ia fără nu știu, o tută cagat. Pula mea, adică să... Iau, eu saci ca să-i rog. Eu trebuie cât sunt voi pe facțiuni. Ăsta pe texturi. Tutorial la tapet. Pe voi sună facțiuni, pentru texturi. Mă, dă! Ah, Dă-te pe la mea, bă! la cine? Să le scoți cătușele. Ah, Să du-ti. băi, eu am uitat să ascult cătușele, bă. La cine am pus eu? Cui am pus eu? Hai că nu o să le scot eu. Eu cui am pus, bă? Am plecat. Mi-am luat cătușele înapoi. Hai că nu știu la Aveți cine am grijă pus să eu. faceți, bă, că eu plec. Vin târziu acasă. Hai, aveți Păi grijă și și, bă, nu cum băgați am- de infiltrați. Nu am pierdut eu de la cătușe. Păi tu nu, că nu ți le-am pus, hai că-ți dau în cap. Angajați-l unul pe mădă alba și nu mai știu care e. Tu ce cauți aici am? Ia stai așa. Ce ai mai fost tu până acum? I-a dat cineva în cap mălul ăla și mi-am pierdut cheile de la cătușe. N-ai fost în poliție? Din poliție? Bine. Tu ce cauți aici am? Pe ăsta nu-l bagi, pe ăsta nu-l bagi. Pe ăsta nu-l bagi. Că ăsta e începător. E începător. Bun. Mădă alba. Rata de sclav. Pirom cu amă. Așa. Bun. Dai teste cu altul. Bă, te-am prins să moră copiii mei. Dacă te-am prins că dai informații ceva, te-am spart. Treaba ta. Oricum am toate informațiile despre ei. Bun. Hai, du-te cu Sile, modarul, și dă-i teste. Așa. Cine mai e aici? Gata, în rest nu mai e nimeni. Du-te și angajați pe Ken Kaneki și pe Mădă Alba. Hai. Sile, du-te și angajează și repede. Și tu te încură că doar am pus. Bă, Sile, vezi că trebuie să dai și cola, bă. Eu mă îmbrac să plec acum. Așteaptă aici. Lasă-mi Aveți pula grijă. mea de bici. Așa, pula mea. Bă, Hai că vă las, bă. Uh, Mă duc și eu pe afară. Bă, Bill, Facă... Auzi, Bă, Dani, Bill. Dani, Eu zi, bă, zi. tu ai dat testele alea ieri? Ce teste? Cu Cairo. Ah, Da, da, da. ai dat. Că Bă, și vreau să- Bill, Bill, că dacă vin tot așa acasă, să nu... N-are treabă. Hai cu cruzul ăsta. Bă, eu vreau să ies afară, dar văd că nu mai intră Cairo la teste. E după ora 11. A zis să ieșiți afară. A,